Domnilor consilieri, ședința ordinară a Consiliului Local al Comunei Județul Bacău din data de 31 mai 2017 este legal constituită și își poate desfășura lucrările. Conform înțelegerii anterioare, președintele de ședință se alege în ordine alfabetică. Această ședință a urmat să fie condusă de către domnul consilier Bulean Adrian. Cine este pentru vă rog frumos? Nu dumneavoastră, numai domnul consilier. Da? Nu, fără vot. 12 voturi pentru domnul Bulean Adrian a fost ales președinte de ședință. Da, bună ziua. Vă mulțumesc pentru încrederea pe care v-a acordat. Da. Înainte de a da cele proiectelor care le avem pe ordinea de zi astăzi, o să vă întreb dacă ați luat la cunoștință despre procesul verbal la ședința anterioară. Și dacă sunt elemente de adăugat la procesul verbal de la ședința. Nu sunt obiecții. Acum supunem la vot. Da, supunem la vot dacă cine este pentru. Pentru. Deci s-au obținut domnii consilieri pentru Bulean Adrian. Absolut. Da. Da. Deci cu 10 voturi pentru. Și domnul Sfântul. Dar oricum nu putea vota că o absentat ședința anterioară. E pentru ședința trecută. Pentru ședința anterioară putem ați pe ele la... Stai că... Da. Era și la... Fiete, pe la financiar. Deci. Da. Deci trecem la cele două proiecte care le avem pentru ședința de 31 mai 2017. Primul proiect este vorba despre proiect de hotărâre privind aprobarea includerii în inventarul domeniului privat al Comunei de Județul Bacău a terenului în suprafață de 154 metri pătrați, tarlaua 20, parcela 734. Teren este agrat situat în imediată vecinătate a Mării Țărănești, statul Orășa, Comuna Lives, care nu se regăsește în domeniul public al Comunei Lives, județul Bacău. Așa. Și mai avem un proiect, proiectul numărul 2, proiect de hotărâre privind acordarea ajutorului de urgență pentru familia Iacob Ioan și Raviliana Cristina, din Comuna Lives, Sascăriga, județul Bacău, la solicitarea scrisă a acestora în urma incendiului care a avut la locuința proprie din statul Scăriga Comunului Bacău, din data 31.03.2017, interval orar 17.30-18.40. Ajutorul de urgență este în valoare de 6.000 lei și provine din contul de asistență socială. Deci, aceste două proiecte. Da, să punem la vot pentru... Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vezi că ce vor putea, nu poți să acumat o problemă de asta. Da. Sunt cum de diverse, deci poți să mergi. Da, da. Nu sunt mai bine să... Domn primar? Da, e mai bine așa. Mai bine că să aștept. Prima sau la diverse? Nu, discutați la ei, zi, dar nu ordinea de zi. Să vă spun ca să mergi de ordine. Discutând la primul pe ordinea de zi, chiar mai bine așa. Da, acum aia de continuă. Deci, dar discutăm primul. Da, da, să punem la vot, dacă sunteți de acord ca să punem pe lui. Da. Da. Deci, sunt trei diverse. Sunt trei diverse. Da. Dar care l-am discutat? L-am discutat prima, înainte de a începe să două proiecte. Da, da. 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 Da, da, dăm cuvântul nou prima pentru punctul 3, care o să punem și o să-l discutăm acum, mai de aceea cele două proiecte. Da, mulțumesc domnilor consilieri, domnilor președinte, domnilor secretar, domnilor invitați, cetățenii Comunei Lives. Bine ne-am întâlnit la ședința ordinară din luna mai. O să fac legătura după ce fac o scurtă prezentare a evenimentelor petrecute de la ultima noastră întâlnire și până astăzi. Adică să intrăm și în punctul
de diverse ordine de zi, discuții cu cetățenii care sunt astăzi prezenți la ședință, ascultându-le doleanțele sau, nu știu, problemele pe care și le au. Scurt, de la ultima noastră întâlnire și până astăzi, au fost o serie de acțiuni și de activități specifice administrației publice locale, cele obișnuite de igienizare a comunei Livezi, bazându-ne, bineînțeles, pe angajații primăriei și pe care sunt beneficiari ai legii 416, ai ajutorului social. Lucrările sunt în derulare, mai avem de colmatat șanțuri, poduri, bolețe, albii de păruri și așa mai departe. În perioada asta s-a procedat la modernizarea iluminatului public, așa cum am stabilit în ședințele de dinainte și cu materialele pe care deja le-ați văzut aici. Deci, localitatea Livezi, localitatea de reședință a comunei, ceea ce înseamnă la strada principală, la DN11, a fost schimbat în totalitate sistemul de iluminat și a fost montat corpul de iluminat noi, cu LED-uri economice, sperăm noi, și eficiente. S-a continuat și în Orășa, la șoseaua principală, urmând ca până la jumătatea lunii ce urmează să fie definitivată și în zona Bălăneasa, tot la strada principală, deocamdată, urmând ca după aceea, în funcție de posibilitățile pe care le vom avea, să ne extindem și pe străzile adiacente, atât în localitățile pe care le-am amintit, cât și în celelalte sate unde deocamdată rămânem la instalațiile vechi pe care le avem. Tot în sensul de a reabilita drumurile comunale de această dată, am procedat la achiziționarea unei cantități de masă de masă cu o silvicniteză în vederea construirea două poduri în satul Bălăneasa. Unul dintre ele a variat de inundațiile de anul trecut. Cel de-al doilea, un pod, l-am făcut noi de campanie, am putea spune, a fost și acela distrus și ne-am hotărât ca să îl reabilităm și pe acela. Deci am achiziționat materialele noastre, o parte din el a fost delimitată de un gapă la Omești. Urmează în perioada următoare să demarăm lucrările de construire a celor două podețe și, așa cum spuneam, și a unei punți pietonale, tot în zona Bălăneasa. Și cam astea sunt activitățile pe care le-am întreprins în ultima perioadă. Bineînțeles, pe lângă alte acțiuni, am fost la București, la Ministerul Energiei, așteptăm un răspuns în ceea ce privește, un răspuns favorabil, bineînțeles, din discuții pe care am avut cu domnul ministru, în ceea ce privește proiectul de alimentare cu gaze a comunei Livezi. Suntem pe drumul cel bun, deci nu numai că ne împiedicăm în continuare birocrația românească, stăm în continuare în obținerea acelei autorizații asupra prețului de furnizare a gazelor naturale ce va fi obținut de la ANRSC. Sper eu că, prin vizita care a făcut la București, să fi forțat un pic mâna celor de mare și, în următoarea perioadă, să elibereze acel aviz către EON, iar EON-ul să procedeze la efectuarea branșamentelor către populație. Bineînțeles, în baza solicitărilor care vor apărea de la consumatori. La fel, am reușit deblocarea, dacă putem să-i spunem așa, a situației în ceea ce privește continuarea lucrărilor la drumurile, la modernizarea drumurilor, la proiectul de modernizare a drumurilor care a fost început anul trecut. S-a emis ordinul de începere a lucrărilor. Săptămâna viitoare se așteaptă constructorul la treabă să finalizeze lucrarea la Prăjoaia, la Bălăneasa, acel drum Bălăneasa-Câmp, așa cum este prins în proiect, și la Scărică. Sper eu să ne încadrăm în perioada
de timp pe care o avem, adică conform contractului de finanțare care l-avem semnat cu Guvernul României, adică până la sfârșitul lunii septembrie 2017 lucrările să fie gata. Altfel s-ar putea să avem probleme cu contractul de finanțare. Cam asta este activitatea pe care am întrebit-o. Dacă aveți întrebări legate de acest lucru, dacă nu, nu, da. Dacă nu se întrebă. Dar rog, consilierii? Da. După aceea intrăm în discuție pe problemele pe care le aveți dumneavoastră. Domnule primar, cum se poate face chestia asta, că de 2-3 ani de zile, 4 ani, sunt depus niște cereri pentru reabilitarea drumurilor, de a face niște poduri respectiv, care tot vorbim de ele, de 3 ani de zile vorbim și nu le face nimeni. La ședința asta iar a zis că faceți poduri, faceți și tot la trecută, tot la fel a spus, că le începeți și le faceți, le puneți în derulare. Dar nu s-a făcut nici la ora actuală. Ce e așa de greu? Eu nu chiar nu înțeleg ce este așa. Avem utilaje, avem oameni, mâini de lucru, ar trebui să facă până acum. De ce s-a făcut? Nu înțeleg sensul... De 3 ani de zile sunt depuse cereri pentru a se face podurile respective. Nu s-a făcut. Din ce motiv? Din un motiv este că nu avem finanțare. Nu știu dacă ar dat în buget vreodată... Dar nu trebuia finanțare cu utilajele care le avem. Nu cred că utilaje, poți face un pod cu utilaje dacă vrei să începi... Nu. Doar stâlpii care i-a cedat, doar punți pietonale de genul. Nu avem un dotare. V-am mai explicat lucrul ăsta. Nu avem nici stâlpi, nu avem nici materiale. Materiale resc achiziționale, da? Dar avem un utilaj. Am bani special pentru asta, facem proiect și... Dar nu trebuia cu noi, că noi suntem în secolul 21. Oamenii trec la ora actuală. Haideți să vedem o contradicție. Oamenii și nu înțeleg altceva de aici. Nu trebuia ca la noi acasă. Și acasă ne facem o planificare și ne facem un buget după care lucrăm. Așa și aici. Nu poți face până nu faci o notă de fundamentare. Clar, un proiect, niște măsurători, niște devizii, după care lucrăm. Dar doar niște... Nu am avut niște legi de la primării, de la primării, de la... Domnul Busuie. Numai în Bălăneasa, datorită calamităților de anul trecut, s-au băgat aproape 2 miliarde de lei într-un drum care l-a luat apa de vădouă. Păi că a stat excavatorul 3 luni de zile acolo și a luat bani, dar asta e. Nu a luat bani pe ce a stat excavatorul. S-a luat bani pe lucrările cu lucrările. Să noi intrăm în discuția asta. Domnul primar, eu n-am nicio treabă cu nimeni. Dar când vorbiți ceva, hai să vorbim fundamental. Din 3 ani de zile, dragi colegi, din 3 ani de zile am făcut o cerere, două cereri. Cu prelungirea conductei de apă, cu traversarea conductei de apă peste fărâmul și a construirea două podezi. Pus pietonale, nu s-a făcut deci de la urmă. Deci de asta n-am pus punctual niște bani pentru treaba asta. Dar nu trebuie să fac domnul, de la acolo filmic două grinzi de lemn și trei oameni. Ați văzut cum trec oamenii? Iată ce să vă las, ne dă un, întrebați pădurare de aici, vă dă un lemn gratuit. Nu, noi, acolo se inspirează cu un eliver. Ei își desfășoară activitate pe drumurile noastre. Ei nu plătesc nimic la drumurile noastre, nu primar. Dar măcar 3 griți, 4 griți, suntem în secolul 21, nu poți să mai treci. Ați văzut cum trec oamenii? Prin părânt? Dacă vine apa un pic mai mare, pe un pic nu mai au să ajung la locuințele respective. Ce se întâmplă? Spuneți dumneavoastră. Da. Dacă sunteți... Eu așa cum și cu modernizarea drumurilor, o mizerie. Când cărăm niște balast, îl punem pe drum, rămâne așa, și să rupim mașinile două, nu îndreaptă nimeni, nu își face nimeni, se spală niște bani, se basculează, acolo vine apa al doților la bani, așa se întâmplă la noi în România, nu m-am crede nimic. Apreciez faptul că v-ați adus și spectatori. Dar n-am adus niște spectatori, n-am adus niște spectatori, oamenii își cer drepturile, domnule. Sunteți păsire, nu s-a cer dedicat. Nu trebuie să vă așa, veniți, proiect. A venit urmă cu proiecte, 3 ani de zile, a venit o cer la dumneavoastră, depuniți acum și peste 3 ani de zile, dacă se ia voia cu spune. Uitați, nu sunt nimic pentru noi, nu este bun primarul ăsta. Nu este bun, nu-l văd, nu-și face treaba pentru noi, pentru cetățean. Eu nu văd lucrurile corecte. Chiar îi suport orice critic. Și nu vorbesc în numele oameni, nu vorbesc în numele meu. În numele oameni. Că nu se poate face. Ajunge. Domnul primar, eu v-aș ruga atunci când primiți rezultatul de la Ministerul Energiei pentru gaze, să aveți grijă cu ăștia de la EONA obicei de trântesc niște taxe de branșare care cetățenii nu le vor putea suporta și nu va pune nimeni gaze. La branșarea unei clădiri din oșă, 100 de milioane. Păi ala, hai, domnule, este
la că suntem la tață de felul ăsta, o să spun, uite, nu fost cetățenii gaze. Și nu este adevărul ăsta. Adevărul este că oamenii au nevoie de gaze. Ați văzut că ne iarnă tăia și stâlpul de susținerea capului de televiziune, de ca să încălzească. Aici se încălzească. Este nevoie de gaze naturale și mai ales că proiectul este de 25 de ani început. Domn primar, eu v-aș ruga să stabiliți cu ei un preț suportabil pentru fiecare cetățean. Mulțumesc tare mult! Deci dacă va rămâne la latitudinea noastră și ne va da nouă voie să negociem, cu siguranță vom trage jar la curta noastră. Sigur, asta... sigur. Pentru că nu e... Dar nu vor depăși prețurile. Deci ei vor agrea niște prețuri impuse de către Agenția Națională de Reglementare a Prețurilor în Energie. Deci nu fac de casă ei niște siguranță. Domnule, e una la salariați... Să nu credeți că prețul de la livez la gaze va fi mai mic ca prețul de la Bacău. Deci, același preț, vom plăti și da, la nivelul comunei livezi și populația nu trăiește nivelul din Bacău, domnul primar. Sunt oameni care vor tremura la gaze. Găsiți da, vreo firmă privată care să țină cont de chestiile astea sociale. Da, problemele sociale sunt ale noastre. V-a spus să trageți pe turta noastră. Cu siguranță veți avea cunoștință de ceea ce se întâmplă. Da, da, aici. Da, în legătură cu finanțarea, la proiectul din fondul ce spune domnul Busuiu, vreau să spun că sunt bani. Nu mai reușim. Avem chiar așa 103 miliarde de fonduri excedenți, care nici măcar nu au fost prins în buget. A zis să venim cu un proiect ca să inițiem. Mi se pare că proiectele sunt din mult, bani sunt, dar nu se poate face. Deci cu 3 miliarde care este fonduri excedenți, putem să facem măcar niște bani. Trebuie să plătim la 3, iată. Sunt bani. Deci în buget, vă spun, sunt bani, se poate prezenta bugetul, se poate că sunt bani. Deci să nu mai dăm putere. Sunteți asociat cu el, trebuia să-mi dai 140 de milioane. Pe ce?
Cam am băgat în asociația noastră în vasele și tot datorii 5 miliarde mai aveți de dată la aștia la piață. Cine? Cum? Ați văzut comentariul? Vă văd comentariul. El se referă la o datorie către primărie, în urma Curtea de Conturi a constatat că nu s-a plătit 90 de hectare din 2013 până în 2015. S-a crescut o sumă enorm de mare, undeva la 500 de milioane vechi, deci 50.000 de lei. Niște bani care trebuie să-i înșusească cineva. I-a luat. A luat subvenții în fiecare an și nici măcar nu s-a achitat datorile către primărie. Dar nu am înțeles. Asociația. Asociația nu știu cum funcționează. Asociația. În primul rând nu știu cum funcționează. În primul rând am înțeles acum că s-au pus proprietăți pe conturi fără să fie măcar anunțați. Deci nimeni nu știe nimic sub viața mea în secret. Păi de ce sunt pus proprietăți pe conturi? Când de anul trecut, când s-a împărțit izdatul la toți crescătorii de animale, s-au plătit. Chiar au mai dat și de urmă. Deci până anul trecut, de ce nu s-au pus proprietăți pe conturi? Că banii ăștia vin din 2013. De ce când am încercat să fac ceva să dau la oameni, acum găsiți motive puneți proprietăți pe conturi? Nu știu ce se întâmplă. De des se dizolvați tot ce e mai bun în comunitatea asta. Suma asta vine în urma raportului făcut de către Curtea de Conturi. E o neînțelegere. Asociația când a concesionat, a concesionat fără plata impozitului și fără plata pe o suprafață de teren de 90 și ceva de hectare. Ei, când a venit Curtea de Conturi, ne-a spus, domnule, nu, că trebuie și pentru acei. De acolo au început să apară niște datorii. Datorii care nu cred că să le ceară din buzunarul lui Irimina sau domnul Irimina. Matare, ai o dovadă când spui că primarul a luat bani de la asociația asta. Nu, de ce vorbim prostii? Este hârtie, inclusiv de la DNA, care spune că cheltuielile au fost făcute în scopul în care au fost solicitați bani. Hai să terminăm numai un gram cu cioară. Când se termină puntea și la Scăriga, domnule? O să cerem acolo sprijinul și asociații lucrurile și banii, pentru că mai curățăm, facem o credit. Vă hotărâți la anul banii care era asociația, vă v-aș face asta. Așa trebuie. Nu, trebuie filmat frumos și pus în fața secolului 21 cum se traversează Tazlău. Că a fost, a fost 20 de ani, 5 de ani, a fost cu cum. Nici măcar a fost în sari să ia abilitări ce a fost. Că sunteți prima din sadole. Asta e toate treaba. Am luat ceva de adăugat la... Bără, vreau să mai încep o stimă întrebare. Când se termină cu asfaltul acolo și la Doloneasa? Mâine de sus. Manipulați tot timpul, ba peste unul, ba peste două, ba peste una. Nu, domnule, să dovedeți, să dovedeți, ei nu știți. Știți ce ați scris la cuvânt? Nu știți. Ați spus așa. Eu cuvântul domnului. Văd că el nu știe. Nu știți să ne vizitați cetățenii comunii. Atât. Da. Următoarele propunere de partea cetățenilor comunii. Deci vrea asfalt, punte, iluminat, asociații, banii care le dat, să și... Bani, dar ce vină, aici nu s-a fără fundă, nu se mai ajunge la... Așa e. Ce stau de interes, domnule? Interes, da. Interes, da. Acuzații pe care nu știu dacă... Ședința urmă de văzut cu un film, să vadă toți cetățenii, să vadă aici și televizor, să vadă ce se întâmplă cu mașinile primării, cu combustibilul primării, cum se duce, ce face domnul primar în timpul serviciului. Da, da, da. Ca să nu cumva să nu vorbesc la mine. A trecut de atâtea ori pe care au făcut băieții. Mizierea mijlo cu drumul ăla, nu vezi rușine. I-a spus la viceprimar, bune, mergeți în mare la Tazlăule, că nu poate să treacă la mare din cauza ție. Iarăși, bune. Da, ați văzut.
A ce? V-am rugat, v-am rugat să luați un număr de la mașina aia, v-ați luat? Dar n-am ajuns! Dacă am ajungeam, vă duc la numărul de la mașina. Erau de la ei. Da. Treceți de cu mizierea. Spuneți, doamnele. Domnule, până la noi vă rugăm tot de la Bănea să venim. Este problema drumului. Drumul Coieni, că cu ieșire la școala numărul 1 din Bălăneața, știți foarte bine, când se plouă, nu se poate circula. Găgăi, găuvi drumul tot. Deci noi am dorit reabilitarea drumului. Deci nu numai drumul Coieni, și strada noastră, care iese cu ieșire la școală. Cea mai mare problemă care o avem. Eu dimineața, când două copii iau un tată și tu la grădiniță. Știți și dumneavoastră despre ce este vorba? Vă văd tot timpul cât treceți pe strada noastră, nu știu dacă... Spuneți dumneavoastră... Nu-i mașină pe strada noastră, dacă nu-i mașină pe strada noastră. Știu, m-am rugat tot timpul, o cubă de balastru. Și oare chiar nu s-a pus niciodată? S-a pus, da? Ați văzut în ce situație. Și soțul meu a pus... Tocmai de asta am trecut. Le-am monitorizat din nou, următoarea perioadă, urmează să le întrețin. Nu vă spune, degeaba cu balastru în plouă și îl spală apa, până când, acum eu vă înțeleg, și eu mi-aș dori, dacă s-ar putea, și cred că fiecare dintre noi de aici, dacă am putea în minutul 1 până de seară, să turnăm să asfaltăm toată lumea. Știu, am înțeles. Avem proiecte depuse, inclusiv acel drum este prins la finanțare. Acum, dacă domnul consilier din, nu înțeleg, sau chiar nu înțeleg pe domnul Busuioc, de ce are ieșirea asta? Cred că înțelege și știe foarte bine că are o experiență și sarcina unui consilier local nu este numai de a critica, dacă are o problemă cu monitorizarea mașinilor sau așa mai departe, poate să o aducă în scris, dar treaba unui consilier este să ne implicăm mai atât. Dacă n-am mai fost eu implicat și tot timpul vreau să schimb cât de finanțare ați obținut dumneavoastră și ați adus banii cu comunitățile. Au fost activ, au fost la conducerea. Dar nu vorbim din partea mea, nu vorbim din partea mea. Aici am din cetățenie. Lucrările astea se fac pe bani, oamenii, ca să înțelegeți. Lucrările sunt pe bani și pe finanță de care avem. Când avem un buget, încercăm să-l așezăm. Păi să-l așezăm într-o primar, aici poate să-i dăm. Păi nu poți să-l faci, că trebuie să mulțumești pe ăla. Păi și bugetul trebuie pentru două punți, reabilitarea unui drum, că avem utilaje, băgăm un pic de excavator și un pic de balanță. Păi asta nu este o problemă. Păi da, uitați că am probleme, de acolo vine. Da, păi apar probleme, dar să pot rezolva, asta nu e un capăt de țară. S-o dar dacă nu... S-o pus balanță, nu simțiți dâncurile și gropile. Gropile nu le simți, nu mă merg cu mașina dâncă, nu merg cu mașina dumneavoastră. Eu când merg cu mașina mea, simt, da, cu banii mei. Nu am dat un miliard cu mașina. Da, eu merg și cu mașina mea și dacă merg cu mașina primării, merg în interes de serviciu, ca să fie clar. Da, am văzut. Am văzut și totul foarte clar. Da, da, da. Deci problema ta e tare cel mai mult, deci asta este. Drumul știu sub neoasă, vorbim și cu domnul. Eu vă asigur că săptămâna următoare, acel drum va fi balastat de la cap-coadă. Și eu vă mai spun încă un lucru. Sperăm ca să fie obținută finanțarea chiar pentru modernizarea lui. Nu mai spun acum când și cum că... Și dacă proiectele pe care le-am depus eu și care stau la aprobare și dacă dă Dumnezeu să vor fi aprobate, indiferent că sunt eu sau cu oamenii altul, va trebui să facă acele lucruri. Eu, din păcate, am făcut ceea ce am făcut. Da, următoarea propunere. Domnul primar, vreau ca să știu și eu, cam cât ar dura asfaltarea drumului acolo la noi, drumul Coieni? Eu v-am spus până în septembrie. Avem un proiect, dar nu se aproape de Ierimie. Avem un proiect 288 de metri la numărul ăla. Nu crezi după urechi? Atât în primă fază. Urmează după aceea să se extindă mai departe. Într-un vechi regim, făcusem un proiect care ducea inclusiv cu construirea unui pod peste plasă. Au căzut un guvern, au căzut și proiectul, din păcate. Azi. În momentul de față, 288 de metri de la stradă, ce cum unii se oprește. Măsurați-i cu metrul și vedeți să ies. Da, domnul primar, dar totuși dumneavoastră, că a fost la... a venit cu tractorul, ați făcut în fiecare iarnă acolo. Da. Balastul care s-a pus, în iarna asta, o împins în șanț și în bucată a oamenilor. Că nu s-a putut orienta tractoristul până unii bagă lama. Și-a stricat pantra aia, ați văzut, s-a făcut găuri, s-a făcut... Dar dacă i-a spasat, e altă dreapă și zapadă. În prima fază, în primul proiect pe care l-am inițiat, 288 de metri este și-am probat și-am găsit o cartă. Atât au fost plapuma, atât am fost, ne-am întins cât au fost plapuma, atât au fost banii, finanțarea pe care am putut să o obținem la București. Nu credeți dumneavoastră că ne-au băgat-o cineva în buzunar, că am stat aici și ne-au dat banii și noi nu știam ce să facem cu ei. Nu, dar am înțeles și am vrut, vrem să facem peste tot câte un pic, din,
dacă ar fi, ar trebui să luăm un singur drum, să-l facem pe tot capoadă. Dar dacă acel drum este într-un singur sat, să supără cei de la Plăjoaia, că nu le-am făcut nimic. Dacă facem la Plăjoaia, să supără cei de la Urășa și așa mai departe. Numai trebuie să faci cumva să-l faci. Nu le-am făcut. Da, dar dacă... E finanțat, nu? Este finanțare guvernamentală prin PNDL, Programul Național de Dezvoltare Locală. Ca să știți cum ați poate înțelegeți mai bine. Da, da. Avem finanțare până în septembrie. Până în septembrie trebuie să termine lucrarea. Am avut probleme, a fost o expertiză tehnică, o reclamație, ca să-i spunem mai pe românești, a firmei care a câștigat licitația, s-au blocat lucrările în toamna anului trecut, s-au remediat ceea ce aveau ei de remediat, le-am trimis ordine de începere a lucrărilor să vină la treabă. De săptămâna viitoare îi așteptăm la treabă. E bun, deci și șansul să astupă deja. Deci nu vă faceți niciun fel, acel proiect se va duce la capăt. Deci indiferent, să nu trăiască cineva cu impresia că au fost luați bani, așa cum sunt ușor de spus. Deci nu se plătește, primarul nu plătește un leu nimănui, decât după situația de lucrări, care este susținută de dirigente de șantier, de comisie la primărie, proiectant, așa mai departe. Nu se dă bani, gata, au venit firma și au luat bani și de acolo mai bine sau nu mai bine. Ați înțelege și dumneavoastră, da? No. Mulțumesc, tare. Da. Și noi mulțumim. Mai aveți ceva propuneri din domnii care mai este? Ești care mai am vrut să am un prima pentru a fost bani și... Vă știți, să nu lăsați. Am încercat cu un dosar la dumneavoastră și așteptăm la spus. Da, aia ține, nu ține de Consiliul Local, dar ca să explicăm oamenilor despre ce vorba, să se înțeleagă. Domnul Botejaru, deține o suprafață de teren. Nu, greșit. Nu, nu deține. Nu deține, folosește. Folosește, așa. O suprafață de teren. Încă din, el spune că de pe tipul colectiv. În fine, mai întâi mama sa, după aceea dânsul și așa mai departe. În spatele casă. Cred că știți, cei care spuneți la bărânia asta, da. Știți că este bine. Terenul respectiv nu este trecut în aprilie. Eu am făcut toate la cu fiul cadastral la acolo. Mă lăsați să spun și după aceea eu îmi spuneam voi și după aceea asta dacă vreați să... Dacă eu greșesc undeva, pe asta să mă opriți. Da. Acel teren deținut fără acte de domnul Botejaru a aparținut cândva boierului și așa mai departe. Boier. Același boier care au avut și casa aia care au fost bufet și așa mai departe ce au fost acolo. După când s-au împărțit pământul, și-au luat omul conform adeverință, au făcut urma acului de cumpărzare, cumpărare pe care l-avea și-au luat curte, grădină și așa mai departe. În suprafață de 400, 500 și ceva de metri pătrați. Diferența de 1000 de metri pătrați, pentru acea diferență nu a putut până la 1000. Până la 1000 n-a putut prezenta acte, da? Lucru care se întâmplă și în ziua de astăzi. Din spusele martorilor și a vecinilor de acolo, inclusiv mama sa, spune că acel teren nu a aparținut niciodată familiei și nu aparține nimănui. Ori a aparținut boierului care nu a făcut solicitare, dar orice teren care n-a fost solicitat, intră automat în administrarea statului român. Statul român înseamnă și unitatea administrativă comună a Liviței. Deci în momentul de față, noi am făcut un plan de situație acolo, urmând pe lângă alte terenuri, să le introducem în domeniul privat al Comunei Livezi. După introducerea lui în domeniul privat al Comunei Livezi, Consiliul Local decide soarta acelor terenuri. Adică, ori vor fi scoase spre concesiuni, spre închiriere, sau poate chiar vânzare, sau donații și așa mai departe. Deci, deocamdată... Deci va rămâne la nivelul Consiliului Local în momentul în care România... Deci dumneavoastră spun că faceți ce vrea dumneavoastră, dar... Nu fac ce vreau eu, nu mă întreb, dar nici care îi place. Dar nu, la nivelul Comunei Liveză sunt... Conform legii 165 avem identificate toate terenurile. Conform legii 165 care s-au derulat până în anul 2015, au fost identificate terenurile care nu au aparținători și avem o anexă în care avem 100... Dar a venit acum și voi pe pământul respectiv până acum. Nu aveți cum să-l aveți în carte funciară fără... Dacă ea primăria. Știa cum e. Funciară se întovește... Nu, ce am mai zis. Nu, într-adevăr, a fost teren boierului. Așa e. A venit CAP-ul, le-a comasat. CAP-ul i-a vândut lui
Botejaru am văzut un act semnat de inginerul Ivan, ștampilat de fostul primar Giurgiu, în care el este proprietar. A cumpărat de la cea. Este ce domnul primar, este cazul cum e posibil că la Ivan întâi, unde ce apoi a vândut terenul Matei și proprietar cel care a cumpărat de la cea prima. Deci trebuie să spuneați ca de el. Deci toată primul Botejaru e de aceea. Nu mă contrase. Da, da. Pătrasă, în altul caz am văzut, e tocmai suprafața care o revede de domnul, el a cumpărat de la CAP. Și dacă s-a cumpărat de la CAP, domnul inginerul Ivan, care a lucrat în toată comuna și a făcut acte și a înregistrat în primărie, nu le luăm în considerație? Nu se poate așa ceva. Pentru că omul în bază la acelui act face deschide acțiune proces, acolo îl face proprietar. Către proprietarul, proprietarul. Nu deține ilegal, îl deține legal. Are act de proprietate făcut de inginerul comisiei legale de la Leves. Da. Mai aveți ceva de... Eu cred că de acum acolo persoanele competente... Am avut o problemă când m-au rugat vecinii toți. La noi, conducta de acolo să ajungă pe strada noastră. Conform proiectului inițial pe care... Nu l-am făcut eu. Proiectul a fost făcut în anul 2006-2007. Din păcate, nu era ulița. Dacă doriți apă acolo, dar problema este că trebuie să avem, într-adevăr, justificare. Suntem 8 case. Dacă sunt 8 familii, vom face un efort. Bineînțeles, Consiliul Local va aproba ce e pentru... Trebuie o investiție acolo, trebuie pentru bani, vedem ce cheltuiesc tot și... Sperăm ca să-și ducă rețeaua asta de apă. Dacă tot o extindem acolo unde n-a fost proiectată, s-ar putea să depășim consumul. Iar o să avem probleme. Cel puțin în zonele mai înalte, o să fie probleme. Da, probleme sunt. Sunt probleme. Da. Pentru asta, în numele cetățenilor care sunteți acolo și care doriți alimentare, eu zic să înregistrați o solicitare la primărie, un număr de înregistrare, o vom analiza și... Vedem, ca să facem un calcul, să facem și măsurători, să vedem câți pietre de țeavă trebuie acolo și ce trebuie rezolvat. Cu siguranță, asta este un lucru mai ușor de rezolvat decât, ca să-i dau un răspuns așa neoficial domnului Iulia, decât problema cu stâlpii din urmă la trebuie. Până când nu voi obțin, până când nu voi... Dar v-am ascultat, v-am ascultat, domnul, v-am ascultat, m-am ascultat. Da, dacă nu mai avem alte propuneri, să trecem la... Da, problema cu domnul Botejaru, răbunere să o discutăm în baza solicitării pe care o depus, o să primească răspuns oficial. Domnul Lungu, o să avem o discuție cu dânsul și să prezentăm documentele pe care le-au prezentat domnul Botejaru aici și să vedeți că nu, nu știu ce document ați văzut dumneavoastră, dar din ceea ce am văzut eu, să știți că nu am studiat, problema e simplu la fața locului acolo. Nu, dar nu credeți că inginerul e bine la lucra corect? Nu. Pare rău, era primar. Oprește-mă. Nu-l pot scoate, dar el sunt lui să-i se dea degeaba. Asta e o problemă care s-a soluționat. Aveți titlul? El e titlul familie, domnul. Aveți titlul la... Nu e la mine, aseară. Pentru că dacă odată ce l-a făcut ce avea un proprietar, l-a cumpărat, ăla este și-a distanță luat în lucru. L-a făcut ce avea de 250 de metri, domnule. Aia e construcția, domnule, e altceva. Dumneavoastră nu știți. Dar dumneavoastră nu știți că m-am putut în acolo. Dumneavoastră știți mai puțin ca mine acolo. Deși față acolo, am și har. Am și har. De ce nu s-a emis titlul de proprietate din 30 de... Domnul primar, proprietatea se dovedește cu titlul de proprietate, cu actul de cumpărare, cu actul de donație și cu moștenire. Ce să mai facă? Domnul Lungu, omul a spus la mine acasă. Dar
de atâția ani, când a fost primar de acolo din sat și nu știu de ce nu s-a rezolvat problema atunci? Da. De ce nu s-a făcut atunci procesul? Eu dar sunt cumnați. Nu trebuie să întrebăm pe vechi primar. Domnul, ăștia sunt cumnați. Domnul Rugu, dumneavoastră sunt cumnați. Putem trece la ordinea de zi, la proiectul cu portarea de zi. Pe ce se rezolvă? Domnul Lume, să chem... De 30 de ani. Și de ce de 30 de ani nu ai rezolvat problema? Domnul Lume, hai să trecem. Putem trece la proiectul cu portarea de zi? Putem trece la proiectul cu portarea de zi? Începem cu primul punct de ordine de zi. Da, primul punct a fost prezentat, deci vă dăm pe domnul primar să ne... Da, proiectul de hotărâre privind aprobarea includerii în inventarul domeniului privat al comunei Veza, terenului în suprafață totală de 154 de metri pătrați, în taloa 20, parcela 734 pe 1, teren extravilan, situat în imediata vecinătate a Mărățărănești din satul Oadășa. Dau la citire expunerea de motive, dar în mare, înainte de a citi expunerea de motive, acest proiect de hotărâre vine ca urmare a solicitării pe care a făcut-o proprietarul de acolo, de la moară, domnul Cojocaru, numele soției, care este moștenitoarea defunctului Turuianu Dănică, care încă din anul 1992 deține un contract de concesiune, dacă mi-aduc eu bine aminte, încheiat cu așa, autorizație de construire. Autorizație de construire. El a preluat acea moară, din câte am înțeles eu, așa, de la Consiliul Județean, prin urma unei licitații, a concesionat și suprafața de 154 de metri pătrați teren în vederea construirii unei așa zise extinderi a mării. Sau eu știu, nu știu ce a făcut. Spațiul depozitar. Bineînțeles, omul și-a plătit la zi toate dările până în momentul de față. Cred că este ultimul an de concesiune, din câte am înțeles. Și domnul Cojocaru de această dată, soțul doamnei, care ei sunt și moștenitori, ar dori cumva să fie pus în regulă cu acea suprafață de teren care, de fapt, se află sub construcția, care a fost construită cu aprobare. Dată inclusiv de noi și de Consiliul Județean la acea. Pentru a face acest lucru, așa cum ne-au rămas foarte multe de lucruri în urmă, aceste terenuri nu au fost identificate la acest. Noi am luat concesiune, ca să înțelegeți, am luat concesiune pentru un teren care, de fapt, unde l-am însușit? Dar nici altcineva nu face. Că se spunea, dacă l-a luat astfel, nu. Deci acel teren aparține unității administrative teritoriale diverse. Doar că nu este însușit printr-o fișă de magazin sau o listă, un inventar al domeniului public. De aceea, pentru a putea ca pe viitor, și bineînțeles, va trebui să se meargă cu procedura până la capăt, va trebui, cu siguranță, a făcut un plan de situație, am identificat acel teren, este identificat. Trebuie să se facă un raport de... Terenul de sub clădire. Deci, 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 terenul de
Dima Rodica, nu e ala. Prin care, Dani, iartu-mă, prin care a spus în felul următor, doamna Dima, să constituim o comisie de identificare a acestor terenuri. Domnul primar a emis acea dispoziție, s-a făcut dispoziția de primar, prin care doamna a primit sarcini să identifice terenul respectiv și să vadă toate documentele care sunt acolo. Nu, asta este. Ulterior, a fost pus acest raport al compartimentului de specialitate și s-a întocmit și expunerea de motive prin care s-a identificat suprafața respectivă din punctul de vedere al personalului de specialitate și a spus în felul următor raportul ei că urmează să se prezinte în Consiliul Local pentru a se identifica terenul să se includă în inventarul domeniului privat al comunei Nives. Ce scrie în titlu? Domnul secretar, se pare că domnul Suruge a înțeles greșit noțiunea de domeniu privat. Nu domeniu privat al lui. Deci noi privat al comunei Nives. Dacă noi o punem în inventarul public, înseamnă că inventarul județului Bacău. Nu putem să mai facem noi ce dorim. Dar nu-i concesiune de la județul. Nu-i concesiune dată de la noi. Așa spune, autorizația de construire dată de la trebuie. De la primărie. Păi, am zis că nu le-a concesat, să vă aici. Din concesiu, că adevărat, cum e deșoare. Mă crede cu vârmă, mă crede cu vârmă. Dar eu nu spun, am pus toate documentele. Da, dar vreau să și să fac. Și ce mă văd? Eu ce sunt ele? Deci, în mod normal, în urma acelei dispoziții date de primar, ascultă-mă, Dani. Cea care a primit sarcină să se ocupe de documentația asta, trebuia să aducă toate documentele în spate. Mă întreb și eu și domnul primar să întreb. Dar e problema. Nu te vede cu domeniul public, acum aia să duce în domeniul privat, dacă vreți domeniul public, privat, fără să vină omul, el trebuie să fie domeniul public, că trebuie dacă am identificat și domeniul public, privat, dar cum are? Public, privat.
privata cu unele de care comuna poate să facă fără acordul bancului. Dacă trec în domeniul public, trebuie să mă duc la boatele pe la bancău, să nu ceară așa la bancău. Dar în domeniul public, e privat, de ce nu pare să ami? E tot domeniul public, dar nu sunt domeniul. Eu știu, nu mai fac privat, dar în procesul ei. Sau privat. Sau să putem fi în domeniul public. Te-ai pus în domeniul privat, în domeniul public. Nu mai așa poți să vin, tu așa știu. Nu cred că poți să dai de domeniul public sau vin privat. Dar scrie că am aici, tu nu știu că am privat. Deci am solicitat. Nu așa scrie. Deci am solicitat acestei persoane să facă raport al compartimentului de specialitate. Bun, dar nu știu, dumneavoastră răspunde, puteți să răspundeți. Suprafața de teren care încercăm să mai identificăm acum există. O trecem direct în domeniul privat sau trecem în domeniul public ca după aia să o ducem să o procesăm. Hotărâre este pentru includerea în domeniul privat. S-ar putea ca doamna ingineră despre care vorbesc dumneavoastră să cadă într-o situație nefericită dacă nu ar spune așa. Dumneavoastră trebuie să spun doar de raport cu ei? Este aceeași procedură care s-a făcut și cu terenurile de la garajele din spatele blocului. Da, dar am dus în domeniul privat. În domeniul privat. Din publicul privat, s-a făcut din domeniul. Și spune că l-am luat. Primat în domeniul public, așa că am reduce în domeniul privat, care nu procesorez din timp. Dar deja, așa ca mie. Dacă la Sofia, nu înțeleg, poate la această... Eu așa știu ce spune de asta, domnul. Deci, Dani, vreau să spun că a fost emisă o dispoziție de primar, prin care ea, ascult, nu ai văzut că nu ai acolo dispoziția. Dar n-ai dispoziția, n-ai conținut o dispoziție. Ascultă-mă, e sarcina ei. Dar ea trebuie să facă documentele, nu noi, că primi sarcini efectivă sunt probleme de problemă. Vorbesc ceea ce mi-a spus în față, domnule. Și încă ceva, ați spus... Nu m-ați înțeles. Nu m-ați înțeles. Ea și asumă responsabilitatea. Dani, Dani, ea și asumă responsabilitatea că nu domnule. Nu m-ați înțeles. Dar nu m-ați înțeles. Dar asta nu are responsabilitatea. Ea se prezintă în fața primarului cu raportul compartimentului de specialitate. Bun! În care este legal să trecem pe lucrul ăsta care îl identificăm direct în domeniul privat. Când el trebuie să domeniul public și mai bun. Așa mă duci. Dacă l-a avea exact cum spune în construcție. Dacă l-a avea așa. Nu-i vorbim de să le avem. Aveam autorizație de construcție. De dată de construcție. Îl vedeam aici. Doamnă, putem să fiți un pic sonoros. Asta a zis. Dar nu are niciun document oficial. Am solicitat să-i oprească să vă spun ceva în afara camerei. Dar nu-i un social. Dar nu pot să meargă că... Da, da. Domnul primar. Dar ce mă gândim tot ce spune? Nu-i un social. Chiar ce sunt eventuala domnului? Motivați de cine, ca să știu ce... Și de acolo în acea documentație că se mai apară... Documentația de casă. Cam asta. Adică, cei care au făcut planul de situație, pe filmul de cadastru, probabil s-o plumea urmă. Da. Domnul președinte, am cerut cuvântul de jumătate de oră mereu și nu mi l-ați dat, domnule președinte. Și v-am votat președinte azi. Mai putem face o votare, ca să... Cerem o plouă, deci aș putea ca să punem... Nu am ce să pun din nou pe ingineri privat. Nu, domnul primar, de ce nu trebuie să fie ingineri privat? Da, stai ce m-am vedea, nu-i șucat. Da, cum ați văzut. Domnule primar, nu domnule respingeți. Nu se mai pierd. Da, nici că eu, dar să-i răspund, posibil o cameră, respingi mâini. Păi, respingi, treaba voastră, faceți. Eu răspund, posibil o cameră, vrea asta e. Domnule primar, domnule primar. Spune-te, spune-te, spune-te. Da, din start, aici. Din start vă spun că proiectul este greșit. Este menit a ne duce în eroare. Scrie acolo moară țărănească. Care moară țărănească? Nu există așa ceva în comuna Livez. Moara lui Lazăr și sunt moștenitori care au dreptul de moștenire. Doamna care s-a dus a făcut identificarea terenului. Cum l-a identificat? Ea din Onești, de Crăcașă.
S-a dus singur, s-a uitat la lumea și a scris identificare, trebuia să ne ia pe noi localnici, dacă nu există acte. Pentru că eu am crescut acolo, domnule primar și domnule consilier. Este moara lui Lazar și sunt moștenitor. Nu vă spun, vă 17. Deci, dacă noi acum am proprietărit primăria și primăria pe altcineva, din terenul care este dreptul de moștenire al urmașilor lui Lazar, intrăm în instanță. Eu voi vota împotrivă și cine vrea să voteze pentru, n-ar trebui să duc la instanță. Treaba dumneavoastră. Eu cer respingerea proiectului pentru că este și greșit și lipsește și mai multe probleme care trebuia să fie acolo. Și raportul respectiv, procesul verbal, sunt greșite din stat. Cer respingerea acestui proiect. Eu nu vreau să ies într-o instanță. Vă rog să scrieți, lungul votează împotrivă. Proiectul este greșit, sunt moștenitor de drept. Iar acest cetățean care și-a făcut dincolo, de la deal de moară o construcție, el a știut că sunt moștenitori și nu a făcut pe terenul respectiv. O cumpărat ce a făcut și nu a făcut, făcut alături. E, acum, dacă a văzut că a trecut vremea, vrea să iei și dreptul moștenitorilor. Este ilegal să facem așa ceva. Respect proiectul. Da, să ținem proiectul. Mi se pare că proiectul nu are foarte de reușită, nu am, eu atât am ținut să prezint sau să propun pe ordinea zi. Pământul și terenurile din comunale vezi nu sunt ale primarului, că nu vreau, numai de asta sunt rest. Da, dar vreau să vă dau o citire, dacă îmi permiteți, doar că domnul Logu poate nu știe contractul ăsta. Contractul numărul 1 din august 1993, contract de concesiune. Părțile contractante, între Consiliul Local al Comunei Livezi cu sediul comun al Livezi, județul Bacău, reprezentat pe domnul Giurgiu Francis, primar, și doamna Călina Elisabeta Cotaric, și în calitate de concedent, pe de o parte, și domnul Turbuianu Dănica, adică moștenitorul defunctul care l-a luat pe așa, reprezentant al Asociației Familiale Autorizate cu numărul 250.700 din 21.6.1991, de Prefectura Județului Bacău, în baza articolului 28 al Decretului de Lege 54.90, cu sediu central în Comuna Livezi, satul Orsa, în calitate de concesionar, pe de altă parte. În temeiul legii 50/1991, capitolul 2, concesionarea terenurilor pentru construcții pe baza raportului Comisiei de Licitație din 21 iulie 1993, verificat de către inginer Crucianu Victor, șef serviciu în cadrul DOAT Consiliul Județean Bacău, inginerul Gireadă Cornelia, director adjunct la DOATLP Consiliul Județean Bacău și arhitectul Nistor Gheorghe, director DOATLP Consiliul Județean Bacău, s-a aprobat conform comunicatelor scrise anexe privind adjudecarea prin licitație publică a concesiunii încheiate, s-a încheiat prezentul contract de concesiune. Obiectul contractului, articolul 1. Obiectul contractului constă în cedarea și preluarea în concesiune a terenului în suprafață de 154 de metri pătrați, situat în imediata apropiere a Mării Țărănești, Orșa. Detalii în documentele de licitație. La acea vreme nu am documente genului, dar probabil contractul ăsta nu s-a făcut după capul. Terenul. Durata concesiunii este de 25 de ani, începând de la data încheierii prezentului contract de concesiune. Prețul, se stabilește prețul și așa mai departe. Deci acest contract nu l-am încheiat eu, fraților, nu este încheiat în numele primarului, numele prezidentului, numele Consiliului Local de Bez, probabil la acea vreme cineva s-a înșeșit. Acum, domnul Lucru, va primar, mai mult. Domnul primar, foarte simplu și foarte clar. Eu nu vreau să greșesc, că au greșit alții înainte. Nu mă interesează. Am persistat. Nu mă interesează ce a făcut unii și alții. Nu mă interesează ce a făcut unii și alții. Da, dar oamenii ăștia au... Nu m-am oștenit. Domnul primar. În baza contractului ăsta de concesiune, oamenii ăștia au obținut autorizații de construire, au plătit concesiunile la primărie. Ori apărăm oamenii, ori nu batem jobiei. Facem un preț. Dacă domnul Cojocaru vrea să... ai fi proprietar, să vorbească cu moștenitorii, domnule! Moștenitorii nu au solicitat, nu este solicitat. Domnule, cu moștenitorii se discută. Nu se discută cu primăria. Păi înseamnă că noi am luat banii. Primăria s-o noi am luat banii cu primăria moștenitorii. Și după aceea se cumpere ăla. Aici e la ala da. Pentru a de la de la
Da, se pare că nu avem poate... Da, putem... Comisia numărul 1, avizează? Sau nu? Aviz favorabil. Aviz favorabil. Comisia numărul 2, aviz nefavorabil. Corect, pe urmare? Deci, adorabil. Și suntem 4 din 5. La comisia numărul 2. Mă urmășești. Da. Deci... Deci am noi până la... Mai apare comisia, asta nu ți-am spus eu. Dar tu comisia nu te dea din bărat discuție. Mergem mai departe, trecem la proiectul numărul 2. Rugăm pe domnul primar să-mi prezinte proiectul. Ce trebuie? Da, întrucât comisia de specialitate numărul 2, care este determinată pentru acest punct, nu și-a dat avizul favorabil. La proiectul numărul 2, da? Da, m-am gândit din pic de proiect. Am notat și puteți și să mai propuneți spre aprobare, știți foarte bine în acea situație de la Spăringa, propuneți spre aprobare banii voi, pe contul de asistență socială. Da, noi deja ne-am mișcat între timp. Am dat să mă dat acasă, acolo. Nu le dați bani, dați bani pe materiale numai loc să nu le dați. Nu le-am dat, domnule, bani pe materiale. Deci tabla așa de mult care legăța cu privicea mea se este plătită de către curățare. Deci, domnule, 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 deci, problema este următoarea. Avizăm proiectul pentru ajutarea acestei reconstrucție a celor care au rămas pe drum. Fără nicio discuție. Este o chestie și umanitară, și de bun simț, și nu putem să nu facem acest gest. Eu am comisia numărul 1, favorabil, numărul 2, favorabil, numărul 3, favorabil. Favorabil. Deci, gata, până la fund. Proiectul a trecut din 3 minute. Da. Proiectul a trecut când este legalitate. Nu sunt probleme, da? Cine este pentru? Vă rog. Cine este pentru? Așa, și cu Ghineț? Da. 12. Și cu Ghineț care deja a votat. Deci 12 voturi. Da. Da. Nu știu, mai aveți ceva de... Să procese de Gabi, deci, Gabi, procesul v-a nostru s-a încheiat ședința de astăzi.